E ora 11:30 și mergem să luăm barca de închiriat. Să vă dau și câteva detalii. Este vorba de o barcă cu motor care poate să ducă maxim 6 persoane. Prețul pentru 3 ore de închiriat a fost 250 de euro. Cu plinul făcut, deci nu plătești combustibil. Și ce este cel mai mișto, pentru că de obicei nu ai voie să conduci o barcă, barca asta poate fi condusă fără permis, fără brevet de, nu știu, navigator sau mai știu eu ce. În multe alte locuri nu am găsit așa ceva, dar aici la Como se pare că se poate. Mergem acum să ne facă instructajul, luăm barca și dăm frumos pe lac să vizităm. După care, planul pe după amiază este să ne întoarcem, să luăm mașina și să mergem în Bellagio ca să vizităm măcar una din vile. Și în plus, barca noastră cred că este aia de acolo. Acolo. Și cazarea este la aproximativ 30 de secunde. Partea asta. Deci foarte, foarte șmecher pentru noi. Bun. Ne vedem pe barcă. Pentru că întotdeauna există o tradiție de păstrat, bineînțeles că a trebuit să ne băgăm cu cracii în apă. Doar că deja stau de 30 de secunde cu ele în apă și încep să nu mi le mai simt. Da. Noi eram încrezători, ne luasem inclusiv
Ia arată-ne, Bobiță. Ce ai tu sub pantalonașii ăștia? Hai, Ia. dezbracă-mă pentru Dezbracă-te, spectatori. arată, ia uite. Inclusiv pantalonașii de baie îi luasem. Și șlapanii. Și șlapanii. Dar degeaba. No puedo facero baio în lago di Como parce il è muy frego. Sì. Mai baio. Everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Elliot Ness. The track hits your eardrum like a slug to your chest. Like a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass hemp be. The state where you never find a dance floor empty and pimp speed. On a mission for them greens, lean, mean, money making machines serving fiends. I've been in the game for 10 years making rap tunes. Ever since Honeys was wearing Sassoon, now it's 95 and they clock me and watch me diamond shining, looking like a Rob Liberace. It's all good from Diego to the Bay. Your city is the bomb if your city making pay. Throw up a finger if you feel the same way. Straight putting it down for California, yeah.
uite așa, am terminat și plimbarea cu barca pe lacul Como. N-am cuvinte, experiența e una extraordinară. Prețul a fost chiar super ok, adică 83 sau 84 de euro de persoană pentru 3 ore de plimbat cu barca. Barca e destul de puternică, are motor de 40 de cai, dar prinde viteză ca lumea și oricum, dacă te doare spatele sau chiar și dacă nu te doare, la un moment dat de la valuri, de la săritul ăla și așa, o să o lași mai moale pentru că altfel te nenorocește. Și acum resimt un pic oboseala după tot vântul ăla, apă, stropeală, că ne-am stropit destul de tare, plus bușitul ăla de apă, nu. Dar per total jos pălăria și sincer nu știu unde mai ai ocazia să conduci barcă fără permis. Deci pe mine asta mă dă pe spate și la prețul ăsta, pentru că e un preț extraordinar de mic. Cam peste tot pe unde poți să mergi, poți să închiriezi barcă cu capitan, să te plimbe pentru o zi, să te la, dar vorbim de sute de euro, gen 5-600, poate și mai mult. Dar aici 2 ore pornind de la, nu mai știu, 180 de euro parcă, maxim 6 persoane în barcă. Bine, la 6 persoane nu știu cât de... Noi am fost 3, dar 3-4 persoane n-ai probleme. La 6 persoane nu știu cât de bine trage totuși barca. Dar atunci cel puțin prețul e caca-maca. Bun, ne schimbăm repede, ne urcăm în mașină și îi dăm spre Bellagio, unde sper să găsim parcare, să putem să vizităm și noi măcar o vilă. Yeah. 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 Din păcate, istoria se repetă. O să pun și filmarea. Ne-am plimbat, cred că undeva la 20-30 de minute prin Bellagio să căutăm un loc de parcare și nu am găsit sub nici o șansă locuri de parcare. Deci absolut toate erau pline, nici măcar la scutere și motociclete nu găseai locuri de parcare, da, păi la mașini. Am încercat chiar și la 2 supermarketuri, la unul era plin și la alt supermarket am găsit un loc de parcare, dar de unde am și cumpărat de fapt niște apă și niște bere. Dar când să plecăm de la mașină a venit caserița la noi și țipa că no, că Caro a lăsat-o asi, bla bla bla, nu știu ce, zic bine. Și luat mașina și plecat. Povestea e cam clară, adică nu ai ce să vii cu mașina aici, nu ai ce să cauți cu mașina aici, pentru că nu ai ce să faci. În schimb, o să ne bucurăm în continuare de peisaj, adică uitați-vă în spate. O să ne bucurăm în continuare de peisaj, o să ne bucurăm de seara asta, pentru că încă mai stăm aici și ne mai putem bucura de lac. Și poate rămânem chiar cu o promisiune de genul să mai revenim aici chiar vara, ca să poți să faci și baie. Dar povestea este să nu vii cu mașina, mă repet. În schimb, poți să vii cu avionul, aterizezi la Milano sau la Bergamo sau mai știu pe unde. De acolo poți să iei un autobuz
sau un tren, mai știu eu ce, și să te aduc aici și te cazezi la Bellagio. De exemplu, am mai povestit treaba asta și de acolo ai acces foarte ușor și facil cu feriul către celelalte localități și vile și poți să le vizitezi. Chiar și așa, cu toate că ieri am pierdut, cred că 3 sferturi de zi și astăzi câteva ore cu mașina încercând să găsim locuri de parcare, nu pot zice că a fost pierdut, pentru că, de exemplu, plimbarea cu barca a șters un pic supărarea și păcatele. Și oricum nu poți să te superi și nu poți să îți pară rău că ai venit până aici când ai un asemenea loc cu o asemenea priveliște. Știți povestea aia cu tot ce începe are și un final. Și cam asta se întâmplă și cu turul nostru al Europei, pentru că ne aflăm în ultimele zile. Astăzi plecăm de aici, de la lacul Como, și urmează să mergem către Slovenia. Iar acolo o să ne cazăm la lacul sau localitatea Bled. O localitate foarte cunoscută pentru lacul său și, în plus, puteți căuta un pic pe internet, o să vedeți că lacul respectiv are o insuliță și pe insulița respectivă se află o biserică sau o mănăstire. Ideea este că este o poză extra mega instagramabilă. Deja suntem un pic triști, dar nu disperăm, pentru că mai avem câteva lucruri de vizitat și o să vedeți ce facem și ce vizităm și astăzi în Slovenia. Dar până atunci ne vedem un pic mai târziu. Și dacă tot am ajuns până aici la Bled, am zis să vă zic și câteva informații legate de lac.
El se află în localitatea care îi poartă și numele, adică localitatea Bled, localitate care se află la aproximativ 35 de kilometri de capitala Sloveniei. Ca și mărime, lacul nu este foarte mare, are doar o lungime maximă de 2,1-2,2 km și o lățime maximă de aproximativ 1,4 km, iar de asemenea adâncimea acestuia nu este foarte impresionantă, este doar de 29 de metri adâncime. Lacul și localitatea Bled au devenit o atracție turistică foarte importantă, fiind chiar un resort de lux, la fel cum era și Como. Cam atâta. Cred că bem o bere aici, după care ne urcăm în mașină și îi dăm până la cazare, pentru că mai avem vreo 10 km de mers până acolo. Hai să vă fac repede și turul cazării. Am plătit 70 de euro pe o mini căsuță, sau nu știu exact ce e, la vreo 10 km de Bled și arată cam așa. 70 de euro fără mic dejun și arată cam așa. Intrăm. Avem aici un hol mic, baia, după care o cameră, sufragerie combinată cu bucătărie. Aici poate să doarmă o persoană sau două. Aici avem două persoane speriate și încă o cameră cu un pat dublu. Acum, dacă e mult sau puțin, 70 de euro pentru o noapte fără mic dejun e destul de mult, dar efectiv nu am găsit cazări mai ieftine în zona asta. Cam atâta pentru astăzi. O zi lungă și obositoare pentru că a fost foarte mult pe drum. Mai avem încă vreo 1000 de kilometri până acasă de făcut. Mâine ne mai oprim o dată în Ungaria, o să stăm la o fermă tradițională, să văd, poate filmez și acolo cazarea și cam atât pe seara asta. Până mâine sau până data viitoare sau ce o mai fi, că nu știu exact, după, vă zic la revedere!